tot ceea ce avem, tot ceea ce suntem, suntem prin harul și prin mila lui Dumnezeu și prin a lui bunătate. Haideți să lăudăm împreună pe Dumnezeu din această cântare. Amin. Tu ești Creatorul Universului întreg. Tu ești început și întregire tuturor. Stelele și luna, glasul tău îl înțeleg. Marea și pământul, tot ce are viață, și viață peste mine și mai mult de tot ce ești, tu ești Tatăl meu. Toate le-ai creat, pe toate mâna ta le ține, toate-mi spun că tu ești Dumnezeu. Să-ți simt prezența, să-ți ascult cuvântul, să te aud șoptind că mă iubești. Toate le-ai creat, pe toate mâna ta le ține, toate-mi spun că tu ești Dumnezeu. Tatăl meu, toate le-ai creat, pe toate mâna ta le ține, toate-mi spun că tu ești Dumnezeu. Ai trimis suflarea ta și viață peste mine și mai mult tot ce ești, tu ești Tatăl meu. Peste noi,
conjurat cu slavă și splendoare. În țara unde veșnic e sărbătoare. Lăudat să fie Domnul! Dragi frați și surori, iată și în această seară, prin îndurarea Domnului, suntem din nou aici în casa Lui și pentru toate acestea am dorit să mulțumim Domnului. Cred că fiecare dintre noi ne-am silit, ne-am grăbit, am lăsat lucrul deoparte, pentru că am venit cu un singur gând aici, să ne întâlnim cu Dumnezeu. În locul acesta Dumnezeu atinge inimi, aici Dumnezeu vorbește, ne cercetează și e atât de minunat să fim în prezența Domnului. Nu știu, dragii mei, la ce v-ați gândit dumneavoastră astăzi, nu știu care sunt lucrurile care vă frământă, însă m-am uitat în Sfânta Scriptură și am găsit un om care, privind în jurul lui, a văzut Ierusalimul dărâmat, a văzut nenorocirea care a venit peste țara lui Israel. Numele acestui om este Ieremia. Dar în vremurile acelea grele și complicate, omul acesta a spus, iată ce mai gândesc în inima mea și iată ce mă face să mai trag nădejde. Bunătățile Domnului nu s-au sfârșit, îndurările Lui nu sunt la capăt. Și noi astăzi constatăm cu toții că bunătatea Domnului și îndurarea Lui ne-a adus pe fiecare dintre noi aici. Știți ce se întâmplă cu amândouă dintre ele? Se noiesc în fiecare dimineață. Și astăzi am simțit bunătatea lui Dumnezeu. Îndurarea lui a fost peste ființele noastre. Și cred că se cade acum la ceas de seară. Dacă odinioară la Ierusalim se aducea jertfa de seară, noi cei de la Elim să ne unim împreună într-o rugăciune, să aducem, dragii mei, o jertfă de mulțumire. Mulțumește lui Dumnezeu pentru că ți-a dat viață și te-a binecuvântat. Mulțumește lui Dumnezeu că ești mântuit și trăiești în fiecare zi cu speranța și cu nădejdea că într-o zi vei fi în cerul lui Dumnezeu și apoi ne dorim să cerem prezența Domnului. Noi toți care am venit aici avem nevoie de El. Doamne, binecuvintează în această seară orice suflet. Binecuvintează, Doamne, cântarea de laudă. Binecuvintează cuvântul Tău. Și când vom pleca de aici, Doamne, să plecăm cu Tine în inimă, înțelegând că Tu ești Dumnezeu și ești stăpân peste viețile noastre. Să ne rugăm cu toții. Amin.
Amin. Dragi frați și surori, vă invit să deschidem împreună Sfânta Scriptură la Psalmul 87, pagina 604. Aici, în Psalmul 87, fiii lui Core au spus în felul următor: Sionul are temeliile așezate pe munții cei sfinți. Domnul iubește porțile Sionului mai mult decât toate locașurile lui Iacov. Lucruri pline de slavă au fost spuse despre tine, cetate a lui Dumnezeu. Eu pomenesc Egiptul și Babilonul printre cei ce mă cunosc. Iată, țara filistenilor, Tirul cu Etiopia, în Sion s-au născut. Iată, despre Sion este zis, toți s-au născut în el. Cel prea înalt îl întărește. Domnul numără popoarele, scriindu-le, acolo s-au născut. Și cei ce cântă și cei ce joacă strigă, toate izvoarele mele sunt în tine. Amin. Vă invit să reocupăm locurile și împreună vom lăuda pe Domnul. Și binecuvântat să fie Domnul. Amin. Frați și surori, cred că acest psalm, psalmul 87, este un cuvânt deosebit al lui Dumnezeu, un cuvânt profetic, un psalm care este cu bătaie lungă, care privește acele vremuri ale mileniului, când împărăția lui Dumnezeu va fi instaurată pe acest pământ, când Domnul nostru Iisus Hristos va pune a doua oară talpa picioarelor sale pe acest pământ și va împărăți peste toate neamurile și le va conduce cu un toiac de fier, spune Sfânta Scriptură. Și ne prezintă cuvântul lui Dumnezeu că în împărăția sa, țări care astăzi sunt vrăjmașe poporului evreu, cum sunt Egiptul, Tirul, Etiopia, țara filistenilor, iată că și aceste neamuri vor fi acolo și vor fi părtașe la slava împărăției lui Dumnezeu. Și m-am gândit dacă în împărăția lui Dumnezeu, iată, țara filistenilor, care știm astăzi ce se întâmplă acolo în războiul acesta dintre țara filistenilor și poporul evreu, dacă în împărăția lui Dumnezeu va fi o vreme de pace între aceste două neamuri, cu atât mai mult, dragii mei, între noi, copiii lui Dumnezeu, trebuie să fie pace.
Noi care ne numim fii ai împărăției, nu-i așa? Noi care credem că împărăția lui Dumnezeu este în lăuntrul nostru, trebuie să arătăm această roadă a Duhului Sfânt care este pacea. De aceea, dragi frați și surori, aș vrea să ne rugăm în minutele următoare ca Dumnezeu să ne dea putere să trăim în pace unii cu ceilalți. Pace în casele noastre, pace între soț și soție, pace între părinți și copii, pace între frații și surorile din adunare. Ce frumos când relațiile dintre noi sunt binecuvântate cu pace. Să lăsăm poate ranchiuna deoparte, animozitățile, aducerea aminte a greșelilor, toată amărăciunea aceasta poate care de multe ori o adunăm în inima noastră, să o lăsăm deoparte și să urmărim pacea și sfințirea fără de care nimeni nu va vedea pe Dumnezeu. Să ne rugăm pentru aceste lucruri. Dar cred că nu ar fi corect în întregime dacă îi spunem lui Dumnezeu, Doamne, fă Tu pace. Cred că suntem împreună lucrători cu Dumnezeu în toate lucrurile. Să nu punem pacea aceasta în întregime în responsabilitatea lui Dumnezeu. Depinde și de noi, frați și surori. Depinde de cuvintele pe care ni le alegem. Depinde dacă arătăm dragoste, dacă arătăm iertare, dacă arătăm bunătate. Așa se construiește pacea. Suntem împreună lucrători cu Dumnezeu și în direcția aceasta a relațiilor dintre noi, a păcii și a bunei înțelegeri între noi. Haideți să ne ridicăm în picioare și să cerem lui Dumnezeu, Doamne, ce depinde de mine, dă-mi putere să fac și Dumnezeu să ne ajute pe fiecare. Amin.
Vom ocupa locurile și vom continua să lăudăm pe Domnul cu o cântare. Amin. Și surori, înțelegând că și în această seară mai există bunătate și îndurare de la Dumnezeu, am dorit să ne rugăm pentru cei care trec prin probleme și prin necazuri. Să știți dumneavoastră, în ciuda evoluției pe care medicina a cunoscut-o, astăzi lumea atinge culmi ale științei, oamenii sunt din ce în ce mai bolnavi și mai necăjiți. Uitați-vă dumneavoastră, ați auzit vreo știre să se închidă vreun spital din lipsă de pacienți? S-au închis fabrici, s-au închis întreprinderi, s-au închis firme din lipsă de activitate, spitalele s-au închis numai când nu au mai fost fonduri
de la guvern. Însă realitatea este, poți să mergi odată până la județean acolo în față și să stai 10 minute și ai să vezi cum bolnavi intră, bolnavi iasă. Însă noi suntem astăzi aici pentru că Dumnezeul nostru, dragii mei, mai ascultă rugăciunile. Și am vrea să facem o rugăciune cu credință și cu nădejde. Dumnezeul nostru e atotputernic. Știți că duminică a fost rezidențiatul, ne scrie o tânără de aici din biserică. Mulțumesc lui Dumnezeu și bisericii pentru biruința de la examenul de rezidențiat. Dumnezeu dă biruință, lăudat să fie numele Lui. Apoi ne scrie un frate, zice, bilet de mulțumire și începe: unul singur este bun Dumnezeu. Dar nu doar bun, e și atotputernic, lăudat să fie numele Lui. Și spune foarte clar că în urma rugăciunii și a ungerii cu un de lemn, Dumnezeu care este credincios cuvântului Său, m-a vindecat pe mine. Și menționează, nu datorită mie, ci pentru că El este bun. Și dorește să mulțumească pentru lucrul acesta. Dragii mei, frați și surori, și astăzi sunt probleme, sunt necazuri. Sunt oameni bolnavi, unii sunt la spital, alții sunt acasă. La unii nu li se găsește problema, nu le pot pune medici un diagnostic. La alții ori găsit diagnosticul, dar n-au medicamente cu ce să-i trateze. Dar pe noi, pe toți aceștia noi dorim să-i aducem înaintea Domnului. Ne vom ruga și pentru cei care sunt bolnavi spiritual. Sunt părinți care ne spun despre copiilor care nu mai vor să asculte. De la 12 ani, de la 14 ani, diavolul i-a înfășurat cu legăturile străine. Pe unii cu tutun, pe alții cu alcool, pe alții cu droguri, cu jocuri de noroc și tot felul de lucruri, dragii mei, care vin de la cel rău. Dumnezeu să se îndure și de acești copii. Să dezlege legăturile străine. Și să-i aducă înapoi în casa părintească și aici în biserică. Dumnezeu să lucreze. Haideți să ne ridicăm în picioare și pentru toate aceste cauze, dragii mei frați și surori, vrem să mijlocim înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeul nostru a rămas același neschimbat. Nu te uita la cât de mare e problema. Dacă David s-ar fi uitat acolo în Valea Terebinților, la cât de mare era Golia și puternic și ce arme avea, n-ar fi îndrăznit să facă niciun pas și ar fi luat-o la fugă cum au făcut toți ceilalți din Israel. Însă noi suntem astăzi aici, dragii mei, nu să privim la cât de mare e boala sau cât de complicată e problema, ci să înțelegem că Dumnezeul nostru este deasupra. Și Dumnezeul nostru poate să spună un singur cuvânt și rana și boala este vindecată. De aceea cu credință ne vom ruga și vom zice: Doamne, te rugăm frumos, îndură-te, fă-ți numele de slavă în așa fel încât să putem să fluturăm steagul biruinței în numele Tău, pentru că dreapta Ta câștigă biruința. Ne vom ruga cu toții. Amin.
Mulțumim lui Dumnezeu care ne-a ocrotit și în aceste zile, frați și surori, și ne-a binecuvântat pe fiecare dintre noi și ne-a dat harul acesta să revenim din nou cu bucurie aici în casa de rugăciune, însuflețiți de dragostea aceasta pentru Domnul și știind că ori de câte ori, mai mult sau mai puțin, se adună în numele Domnului Iisus și de dragul Lui pentru a proslăvi numele Lui, El este acolo, slăvit să fie El. Iată dar că în seara aceasta noi nu suntem singuri aici și nu suntem asistați de undeva de departe, ci Domnul este aici. Slăvit să fie numele Domnului. Haideți să dăm glas unei cântări în comun și să lăudăm pe Domnul pentru binefacerile Lui, pentru tot ceea ce El a făcut până să reocupați locurile, salutăm prezența voastră, frați, surori, prieteni și oaspeți și în această dupămasă aici la Elim și rostim binecuvântarea Domnului peste voi. Știu că fiecare a depus efort și chiar ați lăsat alte activități pentru alte momente din viață, căutând de dragul Domnului să fim prezenți aici noi, cât suntem prezenți, cât și cei care ne urmăresc de la distanțe mai mari pe internet. Și binecuvântarea Domnului dorim să fie peste noi cu har, cu pace, cu sănătate și protecția Domnului și starea aceea de bucurie, bucuria mântuirii să fie în sufletele noastre. Săgeți de amărăciune vii,
situații vești și tot felul de chestiuni de genul acesta, cel rău le folosește. Neîmpliniri, dorințe de ale noastre, nerealizări, poate eșecuri prin care noi trecem, ele apar. Dar noi știm că Dumnezeu guvernează și suntem în mâna Lui. Dumnezeu să ne binecuvinteze să avem pace în suflet și El este Cel care va călăuzi viața noastră din biruință în biruință. Slăvit să fie El. Amin. Haideți să ascultăm slujirea fanfarei, întâi pentru slava Domnului, după care apoi se pregătește corul. Iar după cor, un grup de fetițe doresc să laude pe Domnul prin cântarea Dumnezeu este dragostea mea. Și Domnul să binecuvinteze și pe cei mari și pe cei mici în slujire. Amin. Thank you.
Domnul să vă binecuvinteze. Observați dumneavoastră cum cresc acești copii aici în Biserica Domnului și în familiile noastre de frumos, în această slujire pentru Dumnezeu. Și când ne uităm la ei primăvara, îi vedem într-o stare din aceasta mai plăpânți și până toamna ei așa cresc de frumos, așa se maturizează, așa slujesc de, cu binecuvântare și vedem progresul acesta chiar și în viața copiilor din biserică. Încep la început cu un pic de timiditate, cu un pic de emoție, dar fac slujirea aceasta cu drag și după 2, 3, 5 ieșiri înaintea Domnului în slujire, observați câtă libertate în slujirea lor, câtă forță în slujirea lor și câtă binecuvântare toarnă Domnul prin slujirea lor. Domnul să-i binecuvinteze. Ne bucurăm de creșterea lor, de formarea lor în slujire și de potențialul pe care Dumnezeu l-a așezat aici, în biserica sa, în familiile noastre, slăvit să fie Domnul. Pentru mâine seară, ora 18, stăruință, în vederea botezului și a umplerii cu Duhul Sfânt. Nu este o lucrare auxiliară, lipsită de importanță, doar așa, de reclamă? Este o lucrare foarte importantă, Domnul Iisus scria, spunea cuvintele și scris în Biblie. Nu vă depărtați de Ierusalim, ci rămâneți în cetate până veți fi umpluți cu putere de sus. Lucrarea Domnului se face cu putere de sus. Cu putere de sus, dragii mei. Este necesară și silința noastră, capacitatea noastră intelectuală și ceea ce noi avem și am cumulat prin repetiție, prin educație, prin învățătură, sunt necesare. Dar totdeauna lucrarea lui Dumnezeu se face cu putere de sus. De aceea este posibilitate și mâine seară, în vederea stăruinței, a botezului și umplerii cu Duhul Sfânt, să fim prezenți cei care putem pentru această lucrare. Duminică dimineața apoi, iată că a venit ziua în care are loc botezul în apă. Timpul de rugăciune începe la 8:30. Candidații de botez sunt rugați să fie la ora 8 aici jos la demisol, după cum am discutat cu dumnealor. Și mai sunt câțiva care s-au anunțat că ajung în seara asta pentru mărturisire. Vă rog, nu vă grăbiți! Veniți aici la birou și stăm de vorbă cu dumneavoastră în vederea mărturisirii personale. Deci la 8:30 începe timpul de rugăciune, iar apoi pe la 9:20 să putem intra cu candidații, să ocupăm locurile și să înceapă serviciul de botez duminică dimineața. Iar duminică seara, ora 18, au loc binecuvântările noilor născuți. Mulțumim părinților care au înțeles această schimbare să avem binecuvântările după masă, și Dumnezeu să-și reverse binecuvântare peste noi toți. Cam acestea sunt anunțurile, ascultăm din nou fanfara, care va sluji pentru slava Domnului, iar apoi din nou corul, cu același scop al binecuvântării numelui lui Dumnezeu vor cânta și cei din cor. Domnul să-i binecuvânteze. Amin.
Iar acum ne ridicăm pentru că urmează să cântăm dintr-o cântare în comun și să aibă loc colecta, dar nu înainte de a citi cuvântul Domnului de la pagina 1184, epistola scrisă către evrei, capitolul 12. De aici, frați și surori, citim primele 13 versete, cuvinte deosebite, binecuvântate, pentru sufletele noastre în ceea ce privește cuvântul de învățătură din această dupămasă pentru noi. După ce vom citi cuvântul, vom rosti ruga Tatăl nostru, iar apoi vom fi cei care în timpul unei cântări are loc colecta din această dupămasă. Vedeți cât de repede trec zilele, lunile. Acum și intrăm în luna decembrie și vom pregăti cadourile pentru copii. Și știm din trecerea anilor și experiența pe care o avem că nu este suficient o colectă, două, să putem să cumpărăm toate pachetele care sunt necesare pentru copiii bisericii până la 14 ani. N-avem ce să ne prezentăm cu mai puțin de 1000 de pachete. Tocmai de aceea aș vrea să vă rog, pentru începând de duminică, vom începe să facem colecte în această privință, să putem pregăti fondurile necesare ca apoi să procurăm aceste pachete pentru copii și astfel să le facem o bucurie și în privința aceasta, că așa este frumos și mai ales că i-am învățat așa. E greu să-i dezvățăm acum. Știți voi cum e. Fiecare în casa lui și în relațiile lui știe cum e cu învățul și dezvățul. Haideți acum să ascultăm cuvântul Domnului. Și noi, dar, fiindcă suntem înconjurați cu nor așa de mare de martori, să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne înfășoară așa de lesne și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, care pentru bucuria care era pusă înainte a suferit crucea, a disprețuit rușinea și șade la dreapta scaunului de domnie a lui Dumnezeu. Uitați-vă dar cu luarea minte la cel ce a suferit din partea păcătoșilor. O împotrivire așa de mare față de sine, pentru că, ca nu cumva să vă pierdeți inima și să cădeți de oboseală în sufletele voastre. Voi nu v-ați împotrivit încă până la sânge în lupta împotriva păcatului. Și ați uitat sfatul pe care îl vei dă ca unor fii. Fiule, nu disprețui pedeapsa Domnului și nu-ți pierde inima când ești mustrat de El. Căci Domnul pedepsește pe cine îl iubește și bate cu nuiaua pe orice fiu pe care îl primește. Suferiți pedeapsa, Dumnezeu se poartă cu voi ca și cu niște fii. Căci care este fiul pe care nu-l pedepsește Tatăl? Dar dacă sunteți scutiți de pedeapsa de care toți au parte, sunteți niște feciori din curvie, iar nu fii. Și apoi, dacă părinții noștri trupești ne-au pedepsit și tot le-am dat cinstea cuvenită, nu trebuie oare cu atât mai mult să ne supunem Tatălui Duhurilor și să trăim? Căci ei, în adevăr, ne pedepseau pentru puține zile cum credeau ei că e bine. Dar Dumnezeu ne pedepsește pentru binele nostru, ca să ne facă părtași sfințeniei Lui. Este adevărat că orice pedeapsă deocamdată pare o pricină de întristare și nu de bucurie, dar mai pe urmă aduce celor ce au trecut prin școala ei roada dătătoare de pace a neprihănirii. Întăriți-vă, dar mâinile obosite și genunchii slăbănogiți, croiți cărări drepte cu picioarele voastre, pentru ca cel ce șchiopătează să nu se abată de în cale, ci mai degrabă să fie vindecat. Amin. Rostim ruga Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne lăsa dușinistită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția.
pentru noi e taină mare. Minunat am cântat și adevărat este lucrul acesta. Dumnezeu îngrijește de noi, slavă Lui! Vă rog să reocupați locurile și ascultăm cuvântul Domnului rostit prin fratele Sebi a Casandrei. Domnul să fie binecuvântat în toate! Dragi frați și surori, popasul acesta de peste săptămână în casa Domnului este ca o prospătare pentru sufletele noastre. Duminică ne-am bucurat într-o părtășie deosebită în locul acesta și pentru cei care am putut să venim, am fost și marți aici în casa Domnului,
Dar este, cred că, de trebuință pentru noi, ori de câte ori avem ocazia, să poposim în casa lui Dumnezeu, pentru că știm că aici sufletele noastre primesc ceva ce nu pot primi niciunde în altă parte. Bineînțeles, nu excludem rugăciunea în privată, în odăiță, relația de zi cu zi, în umblarea noastră cu Dumnezeu. Dar serca și acestea sunt binecuvântate pentru că avem ocazia din nou să ne deschidem inima înaintea lui Dumnezeu, să-i spunem lui povara noastră, durerea noastră și să plecăm din locul acesta plin de o pace pe care nimeni altul decât El, Iisus Hristos, poate să ne-o dea. Slăvit să fie Domnul! Pasajul din seara aceasta mi l-a pus Domnul pe inimă și am fost tare încurajat de ultima cântare pe care frații și surorile de la cor au cântat, Domnul să vă binecuvânteze, pentru că ne spunea să ne uităm la Domnul Iisus care a rămas statornic. Și chiar despre statornicie aș dori să vorbesc în seara aceasta. Fiecare dintre noi, dacă ne uităm în viața noastră și suntem realiști și bine ar fi să fim, recunoaștem că viața noastră de credință nu este tot timpul doar pe culme ascendente, deși așa ne-am dori. Însă trăim pe pământul acesta și de multe ori ne luptăm. Avem căderi, avem eșecuri, fiecare dintre noi greșim într-o formă sau alta. Și în fața situațiilor prin care noi trecem, Biblia și Cuvântul lui Dumnezeu ne cheamă să rămânem statornici. Presiunea de multe ori este foarte mare. Sunt momente în care, eu știu, poate suntem scutiți de anumite atacuri din partea celui rău, dar la fel cum și la Domnul Iisus a plecat diavolul pentru o vreme, la fel se întâmplă și cu noi. Sunt momente în care poate mergem așa mai ușor pe cale, poate vedem mult mai multe biruințe. Dar sunt și momente în care parcă ne este greu, parcă obosim, parcă de multe ori batem pasul pe loc și ne întrebăm, Doamne, ce-i de făcut în momentele acestea? Fiecare dintre noi avem o chemare sfântă, aceea de a rămâne statornici. Din momentul în care ne-am hotărât pentru Domnul, chemarea aceasta se referă la fiecare creștin. Trebuie să rămânem statornici, să rămânem până la capăt. Ne uităm în pasajul din seara aceasta și aici ne vorbește despre faptul că noi trebuie să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Un om al lui Dumnezeu, Apostolul Pavel, a spus la finalul vieții sale, de fapt spre finalul vieții sale, în 2 Timotei, capitolul 4, că el și-a sfârșit cu bine alergarea. Și dacă îmi doresc ceva pentru fiecare dintre noi, e ca la finalul vieții, sau când ne apropiem de finalul vieții noastre, să putem să spunem plin de încredere, într-adevăr, mi-a sfârșit cu bine alergarea și Domnul să ne ajute la aceasta. Epistola aceasta, epistola către evrei, se adresează în mod deosebit creștinilor evrei din primul secol, oameni care se aflau sub riscul de a-și pierde ținta sau, cum este amintit în altă parte din Biblie, premiul alergării. Oamenii aceștia se aflau sub riscul de a renunța la cale sau chiar de a se întoarce înapoi la legea mozaică și la jertfele de altădată. Pentru că în momentul în care i-au îmbrățișat creștinismul, l-au îmbrățișat pe Hristos ca singurul Dumnezeu adevărat, ca singura jertfă de ispășire pentru păcate, în primul secol în care s-a făcut încă tranziția de la jertfe la calea aceasta a credinței, creștinii din primul secol, dați-mi voie să vă spun că au fost foarte persecutați. Ne uităm în epistola aceasta către evrei și la un moment dat autorul vine și spune în capitolul 7, versetul 19, zice așa: căci legea n-a făcut nimic de săvârșit și pe de altă parte se pune în loc o nădejde mai bună prin care ne apropiem de Dumnezeu. Știm cu toții că în Vechiul Testament oamenii trebuiau să aducă anumite jertfe pentru ispășirea păcatelor lor. Însă Biblia spune aici că, foarte clar, legea n-a făcut nimic de săvârșit. În alte epistole spune Apostolul Pavel că legea a fost de fapt un pedagog, un îndrumător sau un fel de învățător până va veni Hristos. Oamenii s-au uitat în legea Vechiului Testament și mulți dintre ei, în mod deosebit cei din primul secol, n-au înțeles că de fapt legea s-a împlinit în Hristos. Că El a fost acela care s-a dus pe sine ca jertfă mai bună. Și autorul aici în Evrei 7 vine și spune mai jos, versetul 26: și tocmai un astfel de preot ne trebuia, sfânt, nevinovat, fără pată, despărțit de păcătoși și înălțat mai presus de ceruri, care n-are nevoie ca ceilalți mari preoți să aducă jertfe în fiecare zi, întâi pentru păcatele sale și apoi pentru păcatele norodului, căci lucrul acesta l-a făcut odată pentru totdeauna când s-a dus jertfă pe sine însuși. Binecuvântat să fie Domnul! Și vedem că autorul scrie această epistolă în vederea fraților din primul secol care erau sub o presiune foarte mare. Spune la un moment dat aici în epistola aceasta că ei chiar și-au pierdut averile. Le-au fost luate averile din cauza că au îmbrățișat această cale a credinței. Și în acest context al presiunii care era din partea celor de neam cu ei, presiunea aceasta din partea oamenilor religioși, vine aici autorul și ne spune foarte clar că noi trebuie să facem un lucru, trebuie să ne uităm ținte la căpetenia și la desăvârșirea credinței noastre.
Sfatul acesta pe care l-au primit creștinii din primul secol, în mod deosebit cei din localitățile poporului Israel. Aceeași chemare o avem și fiecare dintre noi. Pentru că lupta pentru credință n-a fost doar în primul secol, lupta pentru credință este și astăzi în secolul 21. Și aș vrea să vă spun, frați și surori, că cel rău se caută cu tot din adinsul să ne strice viziunea, să o denatureze, ba chiar să înlocuiască Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Dar dacă ar putea să o înlocuiască cu altceva, spunea la un moment dat un autor, să vină cu un mesaj al nenorocirii, sub așa zisă haină a mântuirii. Și astăzi sunt învățături și învățători care vin cu alte evanghelie, care vin cu un alt mesaj, tocmai în ideea aceasta, ca noi să renunțăm la Hristos, să renunțăm la singura cale care ne duce spre cer și dacă am putea să spunem că e bun și Hristos, dar ne-ar mai trebui și altceva. Mă rog ca Domnul să ne dea înțelepciunea și tăria de caracter și curajul să spunem nu oricărei alte vești și să recunoaștem că singura veste bună pentru mântuire este doar prin Hristos. Așa să ne ajute Domnul. Îl vedem aici pe Domnul Iisus Hristos în primul verset, de fapt în versetul 2, care a rămas neclintit până la capăt. Și așa cum spuneam la început, și noi suntem chemați la aceasta, și anume să fim statornici. Aș dori să ne uităm în pasajul nostru și să vedem câteva piedici care ne-ar putea împiedica să rămânem statornici sau să fim statornici pe această cale. Și prima piedică pe care am identificat-o găsim chiar în primul verset, unde spune aici să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne înfășoară așa de lesne. În viața de creștin, cea mai mare piedică să poți să rămâi statornic este un păcat pe care îl ții ascuns în viața ta. Păcatul comis este cea mai mare piedică pentru că păcatul te desparte de părtășia cu Dumnezeu. Îți fură puterea spirituală, îți pierzi bucuria mântuirii și, mai grav, te faci vulnerabil în fața atacurilor celui rău. În momentul în care îți păstrezi inima curată, în momentul în care rămâi sub autoritatea jertfei lui Hristos, deși vor veni săgeți din partea celui rău, deși vei fi atacat, tu știi că ești în mâna lui. Dar în momentul în care deschizi ușa păcatului, în momentul în care cochetezi cu lumea, în momentul în care ajungi să îmbrățișezi și alte învățături, mai mult sau mai puțin conștient, te faci vulnerabil în fața atacurilor diavolului, îți slăbește puterea spirituală și cel rău are mult mai mult acces în viața ta. De aceea, soluția lui Dumnezeu pentru această primă piedică sau această primă problemă este foarte simplă, și anume mărturisirea și părăsirea păcatului. În momentul în care vedem în viața noastră anumite lucruri de felul acesta, n-ar trebui să ne ascundem. Pentru că știm că avem un mare preot însemnat, pe Iisus Hristos, pentru că știm că El a murit pentru noi ca noi să fim iertați de păcate, ar trebui ori de câte ori vedem astfel de lucruri și de păcate în viața noastră, să nu amânăm să le mărturisim. Dar nu-i de ajuns doar mărturisirea. Este necesar, este primul pas. Dar trebuie mai apoi să și părăsim păcatul. Și mă rog ca Domnul să ne ajute la aceasta. Uitându-ne în pasajul nostru, am identificat câteva versete mai jos față de versetele citite. În versetul 15 spune un lucru aici. Luați bine ca nimeni să nu se abată de la harul lui Dumnezeu, pentru ca nu cumva să dea lăstare vreo rădăcină de amărăciune, să vă aducă tulburare și mult să fie întinați de ea. Este unul dintre cele mai subtile păcate care cuprind încet încet inima credinciosului, și anume amărăciunea. Efeseni capitolul 4 vine Pavel și spune să nu întristați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu prin care ați fost pecetluiți pentru ziua răscumpărării. Și vine și de acolo o listă de păcate. Și în capul acelei liste de păcate este chiar acest păcat al amărăciunii. Și dacă ne uităm în jurul nostru, observăm de multe ori când inima ne este amărâtă, când suntem, eu știu, frustrați, când suntem nemulțumiți, când, eu știu, ni s-a întâmplat ceva care poate ne-a afectat într-un mod personal, atitudinea pe care o avem și starea care este în inima noastră, mai mult sau mai puțin o să afecteze și pe cei din jurul nostru. Așa spune Biblia aici. Rădăcina asta de amărăciune, dacă nu avem grijă să o smulgem din inima noastră, nu doar că ne va împovăra sufletul, dar se va vedea și îi va afecta și pe cei din jurul nostru. De aceea mă rog ca ori de câte ori avem astfel de stări și simțim că inima noastră este tulburată, haide să nu hrănim astfel de gânduri. E de ajuns ca cineva să, eu știu, să-ți spună o vorbă urâtă despre cineva. Și tu oarecum să crezi lucrul acela. Și ușor în inima ta, poate trec zile, trec săptămâni și ajungi să hrănești gândul respectiv. Atunci când te vei întâlni cu persoana respectivă, nu o să ai cum să mai privești cu același ochi. Pentru că deja în mintea ta tu ai un proces de conștiință, ți-ai format anumite imagini despre omul respectiv
și când te vei întâlni cu El, poate nici măcar nu o să mai poți să zici pacea Domnului. Și de asta e un păcat atât de subtil și Biblia ne spune foarte clar că păcatul acesta, nu doar că ne tulbură pe noi, riscă să îi tulbure și să îi întineze și pe cei din jurul nostru. De aceea mă rog ca Domnul să ne ajute să fim oamenii aceia care să avem mereu o inimă bună înaintea Lui. Domnul să ne ajute la aceasta. Încă o piedică pe care am identificat în textul nostru, ne uităm de la versetul 2 până la versetul 4 și anume, am numit-o așa, preocuparea asupra problemelor și nu a persoanei Domnului Iisus. În momentul în care noi îl pierdem pe Domnul Iisus din prim plan și ne concentrăm pe obstacole, intervine oboseala spirituală. Aceasta este una din cele mai periculoase stări care poate să-l cuprinde pe un credincios. Și știu că unii dintre noi, sau dacă nu mulți dintre noi, am avut momente în viața noastră când am fost cuprinși de această oboseală spirituală. În momentul în care ne uităm mai mult la probleme, la greutăți, la necazurile care se întâmplă în jurul nostru, ba mai mult la atacurile celui rău, când ne vom concentra prea mult în direcția aceasta și nu ne vom aținti din nou privirile la Domnul Iisus Hristos, riscăm, frați și surori, să cădem de oboseală. Și aici nu se referă Biblia la oboseală fizică, că pentru oboseală fizică e simplu, mergi și te odihnești și îți revii. Dar o chestie care este foarte apăsătoare pentru sufletele noastre este oboseala spirituală. Vom ajunge să privim lucrurile doar dintr-o perspectivă omenească și anume, vă spun așa, aici și acum. Și vom uita că, de fapt, prin toate greutățile și obstacolele prin care noi trecem, Dumnezeu are un plan cu noi. Dumnezeu nu ne-a abandonat. Dar în momentul în care presiunea este atât de mare, riscăm să ajungem să obosim în sufletele noastre. Frați și surori, haideți să ne aducem aminte că destinația noastră finală e cerul. Până atunci trebuie să ne luptăm. Și în momentul acesta în care este presiunea atât de mare, Biblia ne dă câteva soluții. Dar haideți prima oară să ne uităm ce anume poate să ne afecteze și ce anume poate să ducă la oboseala spirituală. Pentru că Biblia îl aduce aici ca exemplu desăvârșit pe Domnul Iisus Hristos, aș dori să ne uităm la câteva momente din viața Mântuitorului și totuși ne uităm că El n-a dat înapoi. A rămas statornic, slăvit să fie numele Lui. Riști să cazi de oboseală în sufletul tău atunci când ești acuzat pe nedrept. Aduceți-vă aminte de Domnul Iisus Hristos. Chiar procesul răstignirii a fost un proces nedrept. Dacă stăm să analizăm ceea ce s-a întâmplat acolo, putem vedea din Evanghelii că, de fapt, nu s-a adus nicio probă înaintea oamenilor. Deci n-a fost nicio probă ca Domnul Iisus să merite să fie condamnat. Spuneau unii cercetători ai Noului Testament că, de fapt, procesul Domnului Iisus a fost unic într-un fel. Pentru că El, de fapt, n-a fost condamnat pentru că a făcut vreo faptă rea. Pentru că El însuși vine și spune la un moment dat, arătați-mi voi dacă a făcut ceva rău. Și interesant că nimeni n-a găsit o vină la Domnul Iisus Hristos, pentru că El n-a avut nicio vină. Și în acest proces al condamnării Domnului Iisus Hristos, de fapt, capul de acuzare a fost nu asupra faptelor rele pe care le-a făcut, ci asupra identității sale. Pentru că El s-a declarat pe sine Fiul lui Dumnezeu. Și tocmai din cauza aceasta a ajuns să fie răstignit. Frate și soră, când ești acuzat pe nedrept, adu-ți aminte de Domnul Iisus Hristos și atunci nu o să mai cazi de oboseală în sufletul tău. Atunci când ești judecat sau marginalizat, că faci un bine. Nu vi s-a întâmplat de multe ori lucrul acesta. Îți spune Domnul pe inimă să faci un lucru bun. Și Dumnezeu îți dă harul, îți dă puterea, îți dă resursele să faci câte o faptă bună. Dar se mai întâmplă să mai fie unii în jurul tău care să te disprețuiască, care să zică, mă, da, uite, și pocăitul ăsta vrea și el să iasă în evidență. Ne uităm în Evanghelia după Matei, de data aceasta, în capitolul 9, și vedem un gest minunat pe care Domnul Iisus îl face, de fapt o minune. În Matei 9:32 Biblia spune așa: pe când pleca orbii aceștia, iată că au adus la Iisus un mut îndrăcit. După ce a fost scos dracul din el, mutul a vorbit și noroadele mirate ziceau: niciodată nu s-a văzut așa ceva în Israel. Dar farisei ziceau: cu ajutorul Domnului dracilor scoate el draci. Domnul Iisus Hristos mereu a făcut bine și în cazul de față l-a eliberat pe un om îndrăcit. Și uitați ce au zis oamenii. Atunci când ești judecat sau marginalizat că faci un bine, din nou revin, adu-ți aminte că și Domnul Iisus a trecut pe acolo. Sau se mai poate întâmpla să cădem de oboseală în sufletele noastre atunci când suntem dați la o parte, pentru că nu acceptăm ideile oamenilor firești sau legaliști. Luca 4:28-29, Biblia spune aici: în momentul în care Domnul Iisus a citit din lege, a spus, astăzi s-au împlinit aceste cuvinte. Toți cei din sinagogă, versetul 28, spune Biblia aici:
Când au auzit aceste lucruri, s-au umplut de mânie și s-au sculat, l-au scos afară din cetate și l-au dus până pe sprânceana muntelui care era zidită, pe care era zidită cetatea lor, ca să-l arunce jos în prăpastie. Deși Domnul Iisus a spus adevărul, deși Domnul Iisus a spus că într-adevăr s-au împlinit acele cuvinte și chiar se împliniseră, vedem că au fost oameni firești, oameni care, interesant că erau oameni religioși. Oamenii au fost oamenii religioși și oamenii firești, oamenii care erau legaliști, au fost aceia care l-au dat la o parte pe Domnul Iisus Hristos. Ba chiar până acolo încât să-l omoare. Dar Biblia spune că încă nu-i sosise ceasul. Atunci când ești dat la o parte de oamenii ultra-religioși, oameni firești, care n-au treabă cu Duhul lui Dumnezeu, adu-ți aminte că și Domnul Iisus a trecut pe acolo. Un mesaj al lui Dumnezeu pentru noi în seara aceasta îl găsim, având în vedere punctul acesta 2, 2 Timotei 3 cu 12, vine Biblia și spune aici prin Apostolul Pavel, de altfel știm că toți aceia care vor să trăiască cu evlavie în Hristos vor fi prigoniți. Poate în seara asta este cineva care urmează să se boteze și care și-a pus pe inimă, eu să-L urmez pe Domnul până la capăt. Să nu te sperii și să nu te tulburi în momentul în care într-adevăr vei fi prigonit. Dacă este scris, trebuie să se întâmple. Așa a fost de la început, așa este și astăzi. Ne uităm atunci când Apostolul Pavel dă acel exemplu despre sămânța firească și sămânța duhovnicească. Tot timpul este așa. Omul firesc. Omul firesc din adunare, că aici e cel mai dureros. Omul firesc din adunare, tot timpul va prigoni pe cel duhovnicesc. Dacă te afli într-o astfel de situație, nu descuraja. Dacă Biblia spune că asta se va întâmpla, haideți să acceptăm cuvântul acesta din partea lui Dumnezeu și să cerem în continuare Domnului putere. Și soluția la această oboseală spirituală o găsim aici în primele, de fapt în versetul 2 și în versetul 3. Și aici sunt niște detalii foarte interesante. Spune în versetul 2, prima parte, să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre și în versetul 3 spune, uitați-vă, dar cu luare aminte. Adică nu doar așa o chestie fugitivă, o chestie făcută pe repezeală. În momentul în care simți sufletul împovărat, în momentul în care vezi că nu mai ai putere de rugăciune, nu mai ai râvnă pentru casa Domnului, începi să te uiți așa cumva suspicios la frații tăi, sufletul îți este ușor, ușor cuprins de oboseală spirituală. Adu-ți aminte și uite-te atent și nu-L pierde pe Domnul Iisus din vedere până când inima nu ți se schimbă. Asta este soluția lui Dumnezeu pentru noi. Și mă rog ca Domnul să ne ajute ori de câte ori simțim că obosim din punct de vedere spiritual, din nou să ne uităm la El, binecuvântat să fie Domnul. O altă piedică pe care am identificat-o în pasajul nostru și este una care m-a surprins așa după ce am citit pasajul acesta. Și de multe ori și noi suntem în situația aceasta în care, despre care vorbea aici autorul. Și anume, încă o piedică pe calea statorniciei este aceasta. Pedeapsa înțeleasă greșit. Și aș vrea să zăbovesc puțin la punctul acesta. De la versetul 5 până la versetul 11, vine aici autorul și spune foarte clar despre faptul că Dumnezeu, în sfințenia Lui, trebuie să pedepsească. Pentru că Dumnezeu nu poate să îngăduie ca oamenii credincioși să îmbrățișeze păcatul, ca oamenii care au fost răscumpărați prin sângele lui Hristos să trăiască în păcat. Pedeapsa, frați și surori, are rolul de a ne face să vedem pe de-o parte cât este de groaznic păcatul în ochii lui Dumnezeu, iar mai apoi să-L tratăm și noi la fel. Pedeapsa ne arată mai apoi relația apropiată pe care Dumnezeu o vrea cu noi, acea relație de tată-fiu. Uitați cum zice aici. Ați uitat sfatul pe care vi-l dă ca unor fii. Fiule, nu disprețui pedeapsa Domnului și nu-ți pierde inima când ești mustrat de El. Căci Domnul pedepsește pe cine îl iubește și bate cu nuiaua pe orice fiu și aici este cheia pe care îl primește. Sunt unii care se uită așa și zic, mă pedepsi Domnul. Înseamnă că m-a lepădat, înseamnă că nu are nimic Domnul de a face cu mine. Dar uitați ce zice aici cuvântul lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte, pedeapsa are rolul să ne amintească cât de mult ne dorește Dumnezeu. Iacov 4:5 spune, Duhul lui Dumnezeu ne vrea cu gelozie pentru sine. Și în momentul în care Dumnezeu aplică această pedeapsă disciplinară în viața noastră, trebuie să ne aducem aminte că El o face pentru că ne primește, nu pentru că ne respinge. Spune Biblia despre o categorie de oameni în Romani, în capitolul 1, și părerea mea că este cea mai grea pedeapsă sau chiar o sândă pe care Dumnezeu poate să o lase în dreptul cuiva, și anume să-i lase în voia minților blestemate. Efectiv, Dumnezeu să nu le mai vorbească, să nu le mai iasă în cale,
să-i lase să meargă așa după capul lor. Dar binecuvântată este nuiaua lui Dumnezeu când ne iasă în cale. Pentru că atât de mult ne-a iubit și atât de mare a fost prețul pe care Hristos l-a plătit pentru noi, încât Dumnezeu, în dragostea Lui și în sfințenia Lui, nu poate să ne lase nepedepsiți. Ori de câte ori greșim, ori de câte ori păcătuim, Dumnezeu își are dreptul acesta, dacă vreți, ca să ne pedepsească. Dar ne pedepsește cu un scop corectiv și nu destructiv. Atunci când Dumnezeu ne disciplinează, frați și surori, o face nu ca să ne lepede, Biblia spune aici, ca să ne facă părtași sfințeniei Lui. Eu știu că nu e ușor cuvântul ăsta, că nu ne place niciuna dintre noi să fim disciplinați. Dar ori de câte ori suntem disciplinați, haideți să ne aducem aminte că Dumnezeu o face din dragoste. Nu o face așa ca undeva să ne lepede la capătul lumii și să zică, nu, te descurci de azi încolo. Atunci când Dumnezeu, dacă vreți, strânge așa cât un pic ușa, mai mult și mai mult, El o face ca omul într-un final să se trezească. Poate ești în seara asta aici și poate ai intrat cumva în acest cuptor al lui Dumnezeu. Nu descuraja. Dumnezeu tot timpul o să vrea binele tău. Amin. Adu-ți aminte lucrul acesta și Domnul să ne ajute în direcția aceasta. Pedeapsa pe care Dumnezeu aplică în viața credinciosului are rolul ca noi să înțelegem că sfințenia și păcatul sunt incompatibile. Nu pot pur și simplu să funcționeze împreună. Lumina și întunericul nu pot să trăiască împreună. La fel, sfințenia și păcatul sunt incompatibile. Ne uităm în Apocalipsa, capitolul 22, și vine Dumnezeu și spune aici prin Duhul Sfânt, versetul 11. Cine este nedrept să fie nedrept și pe mai departe? Cine este întinat să se întineze și mai departe? Cine este fără prihană să trăiască și mai departe fără prihană? Și cine este sfânt să se sfințească și mai departe? Vedeți ce clar e delimitarea. Omul nedrept, omul întinat, va continua să trăiască așa. Însă oamenii care au fost sfințiți și care au fost chemați să fie sfinți, adică noi, Biserica lui Hristos, avem datoria aceasta să ne sfințim mai departe și Domnul să ne ajute în direcția aceasta. Această pedeapsă are rolul să înțelegem că nu pot să conviețuiască sfințenia și păcatul. Frați și surori, niciun credincios autentic care va ajunge într-un moment al vieții sale să derapeze de pe cale, nu o să scape nepedepsit. Auziți ce zice aici versetul 8. Dar dacă sunteți scutiți de pedeapsă de care toți au parte, dacă sunteți scutiți, sunteți niște feciori din curvie, iar nu fi. Însă, în schimb, noi care suntem fii de Dumnezeu, nu vom scăpa de pedeapsa aceasta disciplinară pe care Dumnezeu o va aplica în viața noastră. În Evanghelia după Ioan, în capitolul 8, la un moment dat vin niște farisei la Domnul Iisus Hristos. Și El vine și face o afirmație. Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face liberi. Și oamenii ăștia, oricum indignați, au spus, păi stai așa un pic, că noi suntem sămânța lui Avram. Noi n-am fost robi nimănui. Cum vii tu și spui că noi o să fim liberi? Păi nu știi cine e tatăl nostru? Și Domnul Iisus vine și te spune foarte clar, dacă Avram ar fi tatăl vostru, așa cum voi susțineți că ar fi, atunci ați face faptele lui Avram. Însă, din faptele fariseilor, Domnul Iisus vine și scoate foarte clar în evidență. Voi nu faceți faptele lui Avram, că dacă ați face faptele lui Avram, m-ați iubit și pe mine. Voi faceți faptele tatălui vostru. Și atunci ei vin așa, oarecum indignați, păi noi avem un singur tată pe Dumnezeu. Și Domnul Iisus vine și face o afirmație foarte dură. Și le spune, voi aveți de tată pe diavol, pentru că voi căutați să faceți faptele tatălui vostru. Vedeți ce delimitare este. Deci în momentul în care noi, ca și copii de Dumnezeu, suntem pedepsiți, suntem disciplinați, Dumnezeu o face din această calitate de tată și în această relație de tată-fiu. Mă rog ca Duhului Dumnezeu să ne ajute să înțelegem lucrul acesta și să nu cădem de oboseală în sufletele noastre. Să nu descurajăm atunci când Dumnezeu aplică această disciplină spre binele nostru în viața noastră. Care ar fi soluția în momentul în care ajungem sub pedeapsa sau sub disciplina lui Dumnezeu? Frați și surori, trebuie să tratăm păcatul la fel cum o face și Dumnezeu. N-avem voie să cochetăm cu păcatul, n-avem voie să ne bucurăm când cineva păcătuiește, n-avem voie să acceptăm păcatul să cuprindă sufletele noastre. În primul capitol din Evrei spune Biblia aici în versetul 9, vorbind despre Domnul Iisus. Tu ai iubit neprihănirea și ai urât nelegiuirea. De aceea Dumnezeule, Dumnezeul tău te-a uns cu un delem de bucurie mai presus decât pe tovarășii tăi. Să știți că de multe ori secretul bucuriei noastre se găsește chiar aici. Noi spunem, da, într-adevăr iubim neprihănirea. Dar trebuie să urâm păcatul și nelegiuirea așa cum o face și Dumnezeu.
Va spune cineva, păi Dumnezeu e dragoste, nu are cum să urască. Ba din contră. Tocmai pentru că este dragoste și El este autorul a tot ce este bine, automat Dumnezeu va urâ tot ce este rău, tot ce este păcat și tot ce este nelegiuire. Soluția pentru noi este să tratăm păcatul la fel cum o face și El, și anume să ne dezicem de păcat și mai apoi să studiem, frați și surori, mai profund despre sfințenia lui Dumnezeu. Și în momentul în care vei înțelege și vom înțelege cu toții, măcar că în mică parte, că nu o să putem înțelege desăvârșit sfințenia lui Dumnezeu, atunci vom vedea cu alți ochi gravitatea păcatului. Vă îndemn, măcar o dată pe lună, citiți pasajul din Ghețimani. Aduceți-vă aminte ce bătălie a fost acolo. Pe însuși Fiul Său, Dumnezeu, l-a dat la moarte. Și acolo este vorba de așa luptă spirituală despre tot paharul, tot păcatul, toată mizeria lumii întregi care urma să fie asupra Mântuitorului. Și îl vedem într-o agonie atât de grea pe Domnul Iisus Hristos. De asta ar trebui să studiem mai mult despre sfințenia lui Dumnezeu ca să înțelegem mult mai adânc și mai profund gravitatea păcatului. Iar acum, în ultimul rând, ca o concluzie, ne uităm în ultimele două versete citite în seara aceasta, versetul 12 și 13. Și spune aici Biblia în ultimul verset, croiți cărări drepte cu picioarele voastre, pentru ca cel ce șchiopătează să nu se abată din cale, ci mai degrabă să fie vindecat. Aici aș vrea să vă vorbesc așa ca o concluzie despre puterea exemplului personal. Modul în care noi percepem viața de credință și provocările pe care le-am amintit mai sus pot să fie de folos celor care sunt căzuți sau se clatină pe cale. Suntem chemați fiecare dintre noi și suntem responsabili la aceasta. Să lăsăm ceva durabil în urma noastră. Pentru că sunt oameni sau sunt copii în credință, sunt copiii noștri trupești pe care Dumnezeu ne-a dăruit. Și avem datoria ca în toate frământările acestea, atunci când sufletele noastre sunt împovărate, atunci când vedem presiunea care este din partea celui rău sau din partea oamenilor care nu ne înțeleg și sunt oameni firești, în momentul acela suntem datori fiecare dintre noi să arătăm un bun exemplu. Nu ne putem scuza. Pentru că Biblia spune aici în primul verset și noi, dar fiindcă suntem înconjurați cu nor așa de mare de martori, n-avem nicio scuză. Datoria noastră este aceasta. În toată greutatea, în toată lupta pe care o avem de dus, trebuie să ne aducem aminte de Domnul Iisus Hristos. Putem să ne uităm în Biblie și bine ar fi să facem, uitați-vă în Evrei 11, despre oamenii credinței. Și interesant că despre unii spune că n-au primit ce le-a fost făgăduit. Au pribegit, au fost tăiați în două cu fire răstrăul, au fost aruncați la lei. Și totuși, oamenii aceștia au rămas statornici până la capăt. Fiecare dintre noi suntem chemați în această seară să lăsăm ceva durabil în urma noastră, ceva care să dăinuiască. Și aș vrea să fim încurajați, acum în încheiere, pentru că vreau să vă spun, frați și surori, că Domnul știe când obosim și slăbim. Mi-aduc aminte, auzeam un studiu la un moment dat despre viața lui Luther și spunea că în momentul în care și-a dat seama că că Biserica Catolică de vremea respectivă nu era așa cum trebuie în învățătură, a fost foarte prigonit. Și zice el că efectiv nu mai știa ce să facă din cauza presiunii care era în jurul lui. Și ajungea acasă, seara, în camera lui și deschidea geamul și nu putea să facă decât o simplă rugăciune. Și zice el așa, Doamne, Tu toate le știi. Nu uita, Domnul știe durerea ta, Domnul știe amărăciunea ta, Domnul știe suferința ta. Și ne uităm în Evanghelia după Marcu, în capitolul 6, cu 31, vin la un moment dat ucenicii, bucuroși, Doamne, chiar și dragi, sunt supuși în numele Tău. După ce Domnul îi trimite pe câmpul de misiune, s-au adunat din nou ucenicii în jurul Domnului Iisus Hristos și spune Biblia că veneau foarte multe noroade și îmbulzeau și nici măcar nu mai aveau timp să mănânce sau să beau apă. Și Domnul Iisus vine și le spune un cuvânt atât de frumos, veniți de vă odihniți deoparte. Dacă ți-ai pierdut odihna sufletului, dacă ți-ai pierdut poate râvna pentru Domnul, du-te la El. Cum dă El odihne, nu dă nimeni. Cum dă El pace, nu dă nimeni. Frați și surori, pe această cale a statorniciei, fiecare dintre noi suntem chemați să nu uităm niciodată de exemplul suprem pe care Domnul Iisus ni l-a dat. Și închei cu un verset din Isaia 35:4, unde cuvântul lui Dumnezeu ne spune atât de clar și foarte încurajător. Spuneți celor slabi de inimă, fiți tari și nu vă temeți. Iată Dumnezeul vostru, răzbunarea va veni, răsplătirea lui Dumnezeu. El însuși va veni și vă va mântui. A venit acum 2000 de ani și știm că va mai veni încă o dată ca să-și amireasă la cer.
Până atunci, Domnul să ne ajute să rămânem statornici și să-L iubim pe El până la capăt. Amin. Vom mai cânta două strofe de cântare și vă propun să ne ridicăm cântând toți împreună aceste strofe de cântare. Să reocupați locurile. Aș vrea să-i rog pe tineri în final să mai cântăm dintr-o cântare: se clatelă în lumea și se înspăimântă. Asta e lumea. Și o vedem, trăim aici în lumea aceasta și am vrea să cântăm din această cântare înainte de rugăciunea de mulțumire în seara aceasta. Provocarea cuvântului și tema pe care noi o avem în perioada aceasta privind statornicia noastră, frați și surori, în vremuri în care noi vedem oamenii cât sunt de schimbători, mutabili dintr-un loc în celălalt, influențați de tot felul de păreri, învățături și atitudini pe care unii și alții le au asupra lor, Dumnezeu este Cel care vrea să dea greutate, să dea tărie, să dea stabilitate celor care îl urmează pe El. Și lucrul acesta, cuvântul Domnului ne vorbește în seara aceasta și Dumnezeu este bucuros, aș putea să spun, de cei care sunt stabili în ceea ce privește hotărârea pe care noi am luat-o de a-L sluji pe Domnul. Este adevărat că piedicile, încercările, situațiile vieții sunt cele care nu ne sunt favorabile totdeauna. Nu suntem înțeleși, nu suntem susținuți, suntem cei care avem parte de eșecuri, de anumite stări din acestea de declin în viața noastră spirituală. Însă, Domnul este Cel care prin cuvântul Său în această seară
Este cel care ne-l pune ca model pe Domnul Iisus Hristos. Oamenii au nevoie de exemple, de modele, de staruri după care se orientează în ceea ce privește viața lor de zi cu zi. Observați chiar și în modul în care oamenii își organizează viața socială. Sunt cei care se orientează, că așa a văzut el acutare, așa a citit. Apoi modul în care, eu știu, din punct de vedere al atitudinii, al vorbirii, al îmbrăcămintei, al felului de a fi. Oamenii sunt influențabili. Apostolul care scrie această epistolă este cel care ne îndreaptă nouă atenția să ne uităm cu mare atenție. Să ne uităm țintă doar la unul singur. Din punct de vedere spiritual, cum ne organizăm viața noastră, ca să nu avem eșecuri și să fim statornici, să ne uităm la unul singur și acesta este căpetenia desăvârșirii credinței noastre. Este comandantul suprem al bisericii, ziditorul suprem al bisericii. Este Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și noi, ca și oameni, în toate împrejurările, influențele, tendințele care vin, ar trebui să fim aceia care să luăm în considerare Domnul Iisus în împrejurarea asta, cum ar vorbi. Domnul Iisus în situația asta cum s-ar purta? Domnul Iisus la provocarea asta cum ar răspunde? Ce ar face? Suntem chemați, deci, în privința aceasta și ceea ce determină statornicia noastră, vreau să vă spun vreo două, trei gânduri înainte de a cânta și de a rosti rugăciunea de încheiere. Ceea ce determină statornicia noastră este convingerea pe care noi o avem. Sau cu alte cuvinte, credința pe care noi o avem. Încrederea pe care noi o avem, frați și surori. Și această convingere este așezată, este determinată de experiența pe care noi o avem. Fie că este vorba de experiența din cuvântul lui Dumnezeu, fie că este vorba de experiența prin faptele, prin viața pe care noi am trăit-o și am avut parte de atingeri deosebite din partea Domnului. Pentru că oamenii nu au o viață liniară, numai soare sau alte stări de felul acesta să fie liniară. În viața fiecăruia sunt culmi în care ai bucurii, ai mulțumiri, ai realizări. Iar apoi în viața fiecăruia sunt și momente din acelea de declin, momente din acelea de supărare, de neliniște, de îngrijorare, de frământare. Suntem oameni și trăim aici, în această lume, în care experimentăm aceste lucruri. Nu avem o viață de incubator, ci suntem oamenii aceia care trăim o viață reală. Și datorită acestui fapt, noi, pe baza experiențelor spirituale, citind Biblia, crezând ceea ce citim, cerând de la Dumnezeu ceea ce noi citim și știm că Dumnezeu poate, avem experiențele iertării, avem experiențele ridicării, avem experiențele vindecării, avem experiențe de binecuvântare din partea lui Dumnezeu. Și pe baza acestor experiențe, dragii mei, noi suntem cei care ne clădim, cunoscându-L pe Dumnezeu, ne clădim convingeri pe care le avem. Și aceste convingeri sunt cele care ne consolidează pe noi din punct de vedere spiritual, după cum un pom. E frumos când te uiți la tulpină, te uiți la ramuri, te uiți la rod și mănânci din el, din pomul acela roditor. Dar, dragii mei, are rădăcină. Rădăcina aceea nu se vede, dar ea îl ține pe pom.
este cea care sfurnizează resursele pentru dezvoltarea acestui pom și îl determină să aibă roadele necesare. La fel este pe linie spirituală. Convingerea pe care o ai, care este înăuntrul tău, din relația cu Dumnezeu, credința aceea dată sfinților odată și pentru totdeauna, credința aceea binecuvântată despre care se predica duminică seara aici cu atâta elan și cu atâta patos, dragii mei, și cu explicații atât de clare, este aceea care ne ține pe noi și ne determină să rămânem statornici. Pentru că îl cunoaștem pe Dumnezeu nu doar din teorie, ci îl cunoaștem pe Dumnezeu din experiențele pe care le avem cu El, din intervențiile care le-a avut în viața personală, în viața familiei sau în alte împrejurări, contexte în care noi am trăit. Este primul lucru pe care îl consider, așa după cum îl vedem la Domnul Iisus Hristos. El a știut de unde vine. El a știut misiunea pentru care vine aici. El este cel care a avut o determinare 100% pentru lucrarea pentru care a venit în lumea aceasta. Și noi ca și oameni, având în vedere că avem experiențele noastre, suntem cei care nu trebuie să abdicăm de la ele. Pe baza unor influențe că am auzit eu știu ce păreri, răstălmăciri, ce interpretări de un fel sau de altul a anumitor pasaje biblice sau practici biblice pe care le vedem în viața Domnului Iisus, la ucenici și în viața bisericii primare, să fim cei care să abdicăm de la aceste lucruri, pentru că, vezi, Doamne, modernismul, societatea de astăzi este cea care are aceste influențe. Un alt lucru care vreau să-l precizez: omul statornic pare că este nonconformist. Și nu că pare, este un nonconformist, socotit de către alții. El nu este cel care este modelat atât de ușor. Uitați-vă la Domnul Iisus. Ținta și că, la care noi trebuie să ne uităm, că petenia desăvârșirii credinței, a convingerilor noastre și a trăirilor noastre, este El. Tocmai de aceea și-a atras oprobiul celor mai mari din vremea aceea. Tocmai de aceea a trebuit să treacă prin ceea ce a trecut, pentru că El a fost Cel care nu a fost modelat de toți acei care erau în societate și nu erau puține, să spun, păreri și oameni împărțiți în structura lor, nu doar socială, culturală, ci din punct de vedere religios. Erau foarte mulți din punctul acesta de vedere, preoții, cărturarii, saducheii, apoi ceilalți care erau farisei, de asemenea, erau mulți. Domnul Iisus nu a fost Cel care nu s-a conformat, ci a fost Acela care a spus adevărul. Adevărul de la Dumnezeu pentru toți aceștia care L-au auzit și nu L-au putut modela și unii și ceilalți după gustul lor. Tocmai de aceea, un om care este statornic în Dumnezeu și are experiențe, are convingerile lui, este omul acela care are principii, are principii, frați și surori. Și nu este cel care renunță la principiile care le are atât de ușor. Pentru că așa este contextul, pentru că asta este împrejurarea, el este cel care se lasă modelat după cum e contextul, împrejurarea, prietenii și așa mai departe. Dragii mei, omul care este statornic are această stabilitate pentru că el are convingeri și are principii. Pe lângă experiență, el are principiile de viață spirituală,
pe care le-a luat din cuvântul lui Dumnezeu și este cel care știe pe cine îl slujește. Omul lui Dumnezeu este cel care, având în vedere ceea ce noi urmărim în perioada aceasta, să clădim, să chemăm și să ne consolidăm viața noastră spirituală, ca să fim statornici, pentru că sunt atâtea influențe. Dragii mei, un astfel de om care are aceste convingeri, care are principiile spirituale și le trăiește, nu doar le zice, este omul care, nu în ultimul rând, are o identitate spirituală. O identitate spirituală dovedită, stabilă, plină de, aș putea să spun, de succes împreună cu Dumnezeu. Și amintea fratele Sebi despre identitatea Domnului Iisus, că Domnul Iisus s-a identificat cu Dumnezeu și pentru asta El a fost judecat. Dar chiar dacă n-a făcut nimic rău, ci a făcut numai ce este bine și de asemenea a vorbit adevărul lui Dumnezeu. Pentru că trăim într-o lume, să știți voi, în care adevărul este cel care are de suferit. Adevărul are de suferit în lumea în care noi trăim. Și tocmai de aceea omului Dumnezeu este cel care trebuie și caută să fie statornic, pentru că el vrea să-și identifice identitatea lui cu cel în care crede, cu cel pe care îl slujește. Pentru că asta e și chemarea Scripturii, dragii mei, ca noi să fim fii ai lui Dumnezeu. Asta spune Biblia și cităm noi din Ioan, din capitolul 1, acolo, cuvintele 11 și 12. Că el a venit la ai săi, dar ai săi nu l-au primit, dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele lui, le-a dat dreptul să se facă copii ai lui Dumnezeu. Ei au un alt statut, ei au o altă identitate. Acum când se caută așa un amestec în ce privește identitatea asta, viața în care noi trăim, poți să fii ce vrei tu. Azi ești bărbat, mâine poți să fii pisică. Sau poți să fii femeie, sau eu știu, auzim tot felul de năzbâtii. Te și miri, domnule, unde poate să-i ducă și zice că e înțelepciune, asta e nebunie. Nu vă supărați pe mine, dar asta e nebunie. Înțelepciunea este să-L cunoști pe Creatorul. Să te supui lui, dragii mei, să ai convingeri și principii de viață ca să te identifici cu Creatorul, cu Ziditorul și să devii un fiu al lui Dumnezeu, un mântuit al lui Dumnezeu. Doamne, mare har ne-ai dăruit, mare binecuvântare ne-a dăruit Dumnezeu nouă, să rămânem statornici, frați și surori. Să rămânem consolidați, întăriți, așa după cum pământul este clădit de Dumnezeu și este sub controlul lui Dumnezeu. Să rămânem și noi în credința noastră, în trăirea noastră, în principiile care le avem, chiar dacă suntem etichetați nonconformiști sau, eu știu, demodați sau, eu știu, alte epitete de felul acesta. Noi să știm că avem o identitate binecuvântată. Noi suntem în El, zidiți în El, în Iisus Hristos Mântuitorul. El este Domnul nostru, slăvit să fie numele Lui. De aceea noi nu ne clătinăm, lumea se clatină, se înspăimântă, dar noi rămânem puternici, consolidați, statornici în credința pe care El ne-a dăruit-o. Haideți să ne ridicăm, cântăm din această cântare, iar apoi rostim rugăciunea de încheiere, după care apoi și mulțumim lui Dumnezeu, după ce ne rugăm ca Domnul să ne ajute să fim statornici în slujire, în credință,
în trăirea noastră pentru El. Cântăm! Clatină lumea și se înspăimântă de vală și groaza ce i-a văluit. Dar noi vrem să spunem, a noastră speranță e în mâna celui ce ne-a mântuit. Se clatină lumea și se înspăimântă de vală și groaza ce i-a văluit. Dar noi vrem să spunem, a noastră speranță e în mâna celui ce ne-a mântuit. Noi nu ne temem, privirea noastră o ridicăm în sus. Nimic nu ne poate opri așteptarea să ne ia din suflet dorul și cântarea prin care îl spune. Poate opri așteptarea să ne ia din suflet dorul și cântarea prin care îl spunem, revino Iisus. Prin tot ce se întâmplă, Scriptura vestește că totul se îndreaptă spre un grabnic final. Dorim, o Părinte, să fii tu la cârmă, să duci barca noastră prin valuri spre mari. Prin tot ce se întâmplă, Scriptura vestește că totul se îndreaptă spre un grabnic final. Dorim, o Părinte, să fii tu la cârmă, să duci barca noastră prin valuri spre mari. Așteptarea să ne ia din suflet dorul și cântarea prin care îl spunem, revino Iisus. Noi nu ne temem, privirea noastră o ridicăm în sus. Nimic nu ne poate opri așteptarea să ne ia din suflet dorul și cântarea care spunem, revino Iisus. Maranata, vino Doamne! Să intrăm în rugăciune. Binecuvântăm.
și harul Domnului nostru Iisus Hristos, dragostea Părintelui Ceresc și părtășia Duhului Sfânt să rămână cu fiecare dintre noi până în veșnicii. Amin. Pentru câteva momente vă rog să reocupați locurile. Vă binecuvântăm în numele Domnului, frați, surori, prieteni și oaspeți care ați binevoit să fiți cu noi în părtășie și cu Domnul aici în Biserica Elim. Domnul să vă dea o seară liniștită și binecuvântată și celor care ne-au urmărit pe internet și nouă tuturor să ne putem bucura de odihnă, de pace și de sănătate. Domnul să fie cu noi. Cei care au venit pentru mărturisire, care doresc să încheie legământ cu Domnul și nu au fost, și care au cerele depuse și sau le au la ei, să rămână la final, pentru că le stăm la dispoziție. Cu pace și binecuvântare, adunarea noastră se încheie aici. O noapte binecuvântată tuturor vă dorim. Amin.